Yeah! Iubi! S-o strâns zăpadă iară. Aia e cel mai Hai că merită mai tare. A băbat și n-a alunecă. Say something! Nu. Say something! Ce? Say something! Ne-am dubaci. Da, say something! Vrei chipsuri? Da. Na, Nu. mergem mai în sus? Hai, numai ce mă răcesc eu. Au! Ia uitați aici. Ia, stai așa. Doamne, frate! Că aici de Simone, faci poză la farmacie. Help, mica reva. Hai, bebe, uită-te! Îmi intră curul în zăpadă. Nu mă portica. Nici eu! Gata. Nu te duci prea mult. Vai de cap! Nu te duci. Vai, câți mamă pot mori! Să-i mor la genunchi! Hai, urcă, urcă. Vai! Păi rămâne cizma în zăpadă, imediat. Stai așa! Opa! Da, de ce ciocolată de pe jos? Cireașă. Vai, ce-am play something! Mă doare gâtul. Yeah?